Îi salutăm lumea să mari din un nou episod. În episodul ăsta vom juca Six Guns, un joc care pe mine m-a fascinat când eram mic. Am făcut nici tot tutorialul, am văzut că am jucat două arme la o chestie, după aia pistolul acesta. Na, deci să vadă că te acest cowboy și ție ți-a fost fură de prieten, te-ai dus, ai salvat-o. După aia niște gangster te-au atacat. Iubita ta te-a ajutat să scapi și chestii de-astea. Și aici ai armele, aici schimbi ăla, pici așa, te răsăvolești, cu ăsta tragi, pe ăsta schimbi calul, da? Și noi acum ne vom distribuții. Mie îmi plăcea când eram mic să urmăresc din ăștia, să îi împușc ori calul și le fuiam calul lor era mai fain decât a meu. Ăștia de fapt e de noștri. Și le furam calul, toți caii erau mai șmecheri decât a mei, pentru că de fapt avem cel mai slab cal. Și da, există și animale aici, și există șerpi. Poc, aoleu. Puteți să omorâți. Dar și ei pot să vă omoare pe voi. Ia că-te-l. Aoleu, dă-i șerpi. Ăsta n-a murit încă. Este foarte greu. Bine, foarte greu. Este cam greu să-i omori. Așa, asta este calul nou. Hop. Și hai să mergem. Ce? V-ați văzut asta? M-au pus cu picioarele pe cal. Îmi aveam calul ca meu primul. De există și bizoni. De ăștia nu vă atacă, ăștia fug. Iar un șarpe. Am ai cu în gură. Stai, bă. Hai că am plecat să facem o misiune. Uitați și lucruri acolo. Vrei. Dacă le puși cu stau lui. Pigă direct. Alte chestii n-am și alea. Uite aici așa că este o misiune. În ultima oară să instalez Gangster Vegas, am văzut că pe gama de oameni cu un Gangster Vegas și am să fac Six Guns. Mamă, ce fain e arcul ăla. Este extrem de fain, se pare. Să știu chestia asta, văd ce pe aici. Că până se ocupate cu niște monștri, care te pot supăra pe aici. Vedeți? Aoleu, acum mă pune să mă bat cu ei. Unde-s mă? Aleu, uite-i. Da, uite. Aici nu apar, bă. Nu, așa mă că-ți dau în gură. Ce-o pe bă? Nu, uitați ce-o vrăjitoare. Super planță, ok. Eu pot să le lovesc cu piciorul. Aoleu. Ce, mă? Da, mă, din asta. Marș. Nu, dar eu atât am plus că nici nu am atâta. Și m-am jucat și The Sims, am și The Sims. Am făcut
acolo două caractere, care deocamdată sunt prieteni, nu sunt iubiți. Trebuie să pun pe Double Pistols. Vă de ce? Opa, ceva pe loc pe aici. Nu, zăporul mie. A gun was only weak points, it's on its back. Ok. Și trebuie să distrug ăla. Păi, bun. N-am cu ce. Da. Mă omoră pe asta. Asta este un moment bun. Mai am văzut și chestii rele. În episodul meu când face vreo 25 minute ca acela de Roblox. Nu uitați de like, share și subscribe. Am uitat să vă zic în episodul trecut. Și nu se crede că noi nu sunt cerșetori de like-uri și de-astea. Noi cum încerc mai să facem. Dar nu sunt cerșetori de like-uri. Să subscribe. Fac asta de amuzament. Mă plictiseam și am descoperit asta. Am telefon. Ce? Am lag un puțin. Mi s-a oprit. Ok. Dacă m-am dat mi-a dat crash. Dacă am și văzut pe magazin pe ecran instalat, mulți oameni ziceau că dă crash. Dă crash foarte. La unele misiuni grele dă crash. Oamenii și-au învățat. Este cel mai bun joc, merită, no. În continuu așa numai din astea, de like-uri. Și n-a, decât să ziceau decât de-aia aș da decât 5 stele pentru că are multe crash-uri. Hai mai băgăm, ne mai distrăm puțin pe aici așa. După aia intrăm pe multiplayer, oameni buni. Nu mai vreau să ce? Mi-ar da ceva cu mine acolo, da? Încerc să mă urminte la mă murit oamenii. Prosperia. Asta. Dacă vreau să putem ăsta, o să-l face viteză. Trebuie să-mi calm. Da, dacă fac eu așa. Nice gun you got there. Ok. Și nu mai trebuie să mergem acolo. Opa, pe mine să calcul meu. Exact. Vezi, nu mă să în cal. Vedeți? Vedeți ce cal. Hai să mă rog acolo. Opa. Am fost level 3. Toată singurătatea și gata. Cum a fost aia? Matne. Oh, hello. Pe aici ce este? Nice, închis.
Your host can get here. Fuck, trebuie să ieși afară. Oh, hey. Așa. Iha. Trebuie să mergem pe mesajul nostru. Ia ce asta. Stai, ce cali. Boss, trebuie. Sunt painic. Aoleu. The high barbaric. You rather pour steel into the ground, literally. Puse cadou. Da, să zic înapoi. Deci, asta era el și m-a reînviat. Era Dumnezeu. Nu știu, niște cai. Doi cai frumoși. Băieți? Nu că nu înseamnă că e frumos ăsta. Ce vedeți? Dumnezeu. Așa, hai să vedem jos. Că nu știu, voi se băteze cam bine, dar e la asta mă rog. Da, ce rapid este. Opa, încălzitor afară. Da, să mă uită. Îmi vine pe mine? Vreau să mă atace? Da. Da, oameni buni, ajungem la noi la orașul nostru și intrăm pe multiplayer. Hai, hai. Hai. Hai că toată tot. Hai că am aproape de sat, hai că toată. Să am pe cineva în spatele meu. Hai că mă duc ăla. Marele camion, nu sunt marele camion. Poltergeist. Preferație. Asta nu, preferație sunt pe mine. Hai bă că nu l-ajung pe ăsta, în puii mei. Mega boss. Otra pe ei. De care e problema ta, mă? Avem jos? Pe cine avem jos? În căurile ăsta? Ok. De să luăm pe aici. Mergem tot pe drum. Uite-mă satul, în sfârșit. Mă vreau să-mi duc la sat fața de la sat, să nu mă dă prin
mijlocul posibilității. Hai să vedem. Asta cât poate, da, știu. 5. Las banii deja de puțin. Asta e că n-am bani. Asta, 3 fiolia, asta merge 100 de banați. Asta cât costă 3 de ani, și mă ajut din la asta numai. Făt. Așa, deodată, bravo. Așa, te punem undeva pe aceea. Unde stai acolo? Ioi, ce care șmecherare, oameni buni. Cel mai rapid ca ăla. Dacă nu-mi fac trage de nebună, așa. Nu să văd. Dar cel mai frumos ca și cel mai rapid, uitați-vă ce repede merge. Uitați, s-a terminat acum. Nu cred, nu știu câte ori. Așa, lăsăm calul ăsta. Aici așa. Ce dracu porii pe aici? Hello there. Am continuă aici așa. Ați fără și o chestia asta cu win. Dacă am valabil. Să vedem. Da, ne uităm la un video cât nu merge. Am vrut să vă arăt o chestie, dar nu. Așa, putem să se încarce, să ieșim, după aia și să ne jucăm pe multiplayer, 6 fans multiplayer. Hai, încarcă deodată. Continuă, fiind și multiplayer. Beyond intro nou nu îndoială. Da, să reghez. Vedeți aici așa. Map. Capture the flag sau team match. Da, asta. Uite mă că sunt multe. Asta văd că multe apar, nu știu dacă ceva de aici așa. Românii. Simbolul Tower. Cât costă? Ai, e ca nu am decât bani. Nu mai fac nicio link-ă. Da, să dau puțin de match pe asta. Gig-ul ăla și ce să mă să de bani. Nu să ne măpăm. Da, pe Game Animal. Gang Showdown. Waiting for players. Who's players, cum adică? To capture the flag. Ce închid sunt?
Izolarea noastre. Trebuie să da, să arunce. Dar ce e, mă? Nie. Fără de danță. Yes. Da, oameni buni, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Maș, noi ne vom revedea data viitoare.